Hei băieți și bine m-am regăsit la un nou episod. Azi o să jucăm PUBG. Nu mai m-am jucat de vreo un an, o lună, nu mai știu. Hai să jucăm. De asta avea răbdare, atâta. Ce repede merge. Cioa. Bine. Ce? Pe cum dracu s-a băgat update? Apoi nu mi-a actualizat în curs. Acum trebuie să stau iar în 10 ore. Trebuie să am răbdare. Ok, avem răbdare. Ne îmbrăcăm. Unde ține pantalonii? Doamne, ce bun! Aoleu, ce pot să cărcăi. Trebuie să ieși și să intrăm. O să încarcă mai greu așa. Iar îți dau 10 ore. Bă, hai să ies iar și să intru. Dacă nu merge acum, nu ne jucăm. Dacă vreți să vă fac video cu PUBG, dați like. Ia scoate-o limba, ticule. Scoate-i aia limba. Aoleu. Da, ce greu, Doamne, se încarcă. Eu până atunci mă culc. Aoleu, ce durează așa. Aoleu. Hai, te faci ce faci. Aoleu, cum asta în 5 ani, băieții? 5 ore mai târziu. Bă, deja a trecut, cred că 5 ore și Talos a intrat. What the fuck?
Dacă găsim o muncă în felul, dacă primim în 2 zile așa mai mult, imediat i-am găsit. Îmi pun jos, Tararara. Hai mai repede, băi! Păi stăm acum la 5 ore. Să oprim astea, să fac său și astea. Hai să vedem ce am la... Ia. Bine! Hai să jucăm. Nu știu ce aici. Hai să jucăm la ăsta. Let's go! Păi pune-mă că te pun, că nu plec. Plec. Haide, m-a băgat? Stai că cred că mă bagă din clipă în clipă. Gata, m-a băgat bine. Ce? Dați follow pe mine. Opa, să ne uităm pe mapă. Tot îmi îl dau să sar. Și eu, opa, hopa. Da, acum sare tot în mintea, bă, bălă. Plus de cap. Să duc să te duci pe casă. Bine, hai. Salutăm aici. Mamă, deja am găsit costum de iarbă. De ce? De ce trebuie? Trebuie pe delichez. Ok, să închidem și ușa să nu venim și noi. Deci fugi.
my god. Ce n-ai? Deja ăla a murit. Dracu, s-a el. Dacă el s-a dus încolo, nu e vina mea. E în casa aia. Nu. Nu te du. E vina lui. Ce că Dacă el s-a dus, ce să-i fac? ai viață? Bine! Și ăsta era player în pana mea. De ce erai omorât? Luptă. De ce să nu pot să mor? Nu? Oh my God, mai sunt eu. Ai viață. Păi a fost așa. Pa, pam, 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 pam. Nu, ăsta îmi trebuie, ăsta nu-mi trebuie. Lasă ce-o viață. Nu știu dacă mă duc posibil, fraților, dar hai că încercăm. Sari. Dar te rog, tu nu Vine mori. zona. Fugi în zonă, Lucian. De ce? Devine zona. În zona? În zona să te duci. Uite, să te duci în zona întreabă. Gata, suntem în zonă. Nu e un om. Hai să mai ne dăm un energy drink aici. Ce pușcă e aia? O pușcă. Ia-o. Nu, o iau. E frică. De ce? Și mi-e frică să nu te moară. Oh my god. Vine zona. Oh, uleu, ce mă sperie când a venit chiar aici. De cum pui emoții? Acolo e zona, aici nu. Restul o zonă. Topa. Unde e mașină? Că trebuie o mașină. Taci. Bine și acea zonă. Ce e aia? Ce e aia? Doar de fără căldeal. Că ai... Vine. Vrei să mor de duce? Nu, să văd dacă mai ești aici. O, ce noroc, frate. Am văd aici. Bă, ăsta are multe chestii ale. Bă, are 8 scop. Și are și car. Ia să-l luăm noi aici. Stai așa. Să scoatem gloanțele astea, că nu ne trebuie. Opa. Bine, bă. Să luăm gloanțele lui ăsta de car. Ai are oare? What the fuck? Atunci. Mai e unul aici, în pana mea. Mai sunt eu cu unul și câștig meci, bă. Doi ghiște. Am și câștigat. Ce? Uite, Dar de ce ești în joc? bine.
Atunci de ce era în joc? De că sunt în joc, cum? Nu, am dat invite la ăia și nu vroiam. O să dăm iar ăsta. Ce fain este, băi! O să vedem. Mai avem ceva la Royal Pass? Nu putem. Nu avem nimic, că doar arată așa. Nu, mă. Că vreau să văd ce mai am și eu pe aici. Uite cum aici. Ok. Bine, hai. Să... Ia, mai și puțin să jucăm. Coreșa. Nu, că Alexia nu se joacă PUBG, că nu-i place. Alexia, te joci PUBG cu Lucian? Eu am gol de 10, bine, bă. Că joc, că mai vreau să joc o dată. Că deja am câștigat. Deci, singur că i-a murit proști, e nab. Băieți, dacă sunt pro, scrieți în comentarii. Dacă sunt... Nu, dacă sunt pro, dați like. Dacă sunt nab, scrieți în comentarii. Dacă ziceți că sunt nab, nu mă supăr. Ok. Merhaba efendim. Da, pe stau eu, frate. Dați follow pe mine. Oh, da, mergem în George Paul. De aici, la casele astea, nu chiar în George Paul. Ce din apă? Ce fac în apă? Hai la spital! De ce? Wow! Ce eu să sar pe casă? Nu știu nu sar pe casă. Gata, putem să luăm semnul. Te rog pe casă, te rog pe casă. Am căzut pe casă, da. E bine. Nu am căzut pe casă, what the hell. Ce? M-a putut lag. Nu, că te înapoi. Ce faci? Lag mare. Deja am găsit. Și tu ai găsit un pistol. Ai găsit și tu asta. Te-ai de căcat. Bine. Alt shotgun, bine. Ce încă unul? M24, dar nu-l vreau pentru că e sniper. Mai bine joc cu shotgun dacă găsesc numai shotgun. Ok, cască, ok. Nu trebuie cască. Păi da, că dacă îmi dai în cap, nu mi-am multă viață. Cioa! Organia și că ăsta avea groza. Nu a fost chiar așa o idee bună să mergem la școală, la pe ăsta. La sal. Da. Hai să... Taci. Hai să jucăm meci adevărat. Hai, meci adevărat să jucăm, băieți. Da, dar eu nu m-am vreau să ia. Ei, tata. Eu singur. Că ești n-am? Să faci. Hai să facem acolo câteva like-uri la video. Ia-ți pantaloni. Dar nu mi-am găsit. Dar nu mi-am găsit. Sărim în rosoc. Bădea. Repede să luăm hainele, să vedem ce haine mai sunt acolo. Acum un an era o haină foarte, foarte tare, sau 2, sau chiar 5 ani.
Da, acum 5 ani era o haină aici tare. Să mă jut pe mine și cu Dămin. Am văzut, era foarte tare. Acum este haina asta de căcat. Haina e de căcat. Era haina. Haina aia nu e faina de acolo de sus. E chiar urâtă. Mie nu-mi place. Care le place să dea like la video. Care nu să scrie în comentarii. Mamă, uite, 180. Ia elicopterul ăla. 100, bă. Da, Alsco. de unde e elicopterul ăsta? Dar nu e elicopter, e avion. Avionul. Dar nu e avionul meu. Altcineva? Da. Doar alt. Da. Nu sar acum. De ce? Că în Georgia Pol sar prea mulți. E sar în Răsac. Răsac. Acum, sali? Nu, bă, că sar în Răsac. Te teamă, ficosul. Și în Răsac sunt oameni, ia uite-i. Cred că ea are Royal pe 100 sau ce știu. Deci să duc la bătaie. Tu să nu te duci, da? Eu mă duc să lutez, nu mă duc. Dar ghiți ce-ți dorești. Eu am mers departe de case. Nu vedeam unde casele. Eu nu vedeam unde casele. Să vin grijă aici. Du-te pe casă. De asta vreau să fac, să mă urc pe ea. Hai, sări pe ea! Nu, n-am sărit pe ea. Du-te pe ea. Du-te. Ah, hai mă, urcă. Urcă, mă, că suabi. Așa, SLR, ce barmă de căcat. Am putut găsi și eu alta. Suc, e bine. În doi. Suc, nu ai? Bun, hai să aruncăm glanțele astea. Da, am suc. Unde e sucul? De aici în ghezan. Olo, am găsit doar pistol și arma asta de căcat. Uite-l bă pe ăla acolo, ne omoară imediat. Gata. Asta era bot, noroc. Bine, bă, ăsta avea 762, ce bine, bă. Nu știi că asta e bună? Da, hai să mai luptăm. Wow, mamă, medkit mare. Da. L-am luat. Și energy drink. Oh, încă gloanțe. Ia bomba. Nu, că nu-mi trebuie bomba. Ce? Că n-am ce să fac cu ea. Păi de un moment dat. Nu vreau. Trebuie să dăm și pe single, pe bars. Du-te la... Bă, n-avem un scop ceva? N-avem, fac. Da. N-avem un scop. Da. Dar trebuie să vezi chiar neapărat. Aoleu, e acolo cineva de nu merge la să-l omoară. Benzină. Ce fac cu ea? Că când găsesc o mașină o iau. O mașină, pardon. Ce te joci? PUBG Mobile. Vrei să te joci cu el? Vrei să te joci cu el? Oh, da! Holografic. Bine. Și noi avem geleuri. Uite, bine, că dacă eram acum... Da, olo! Avea ceva? N-avea nimica. Glanții, yes! Încă glanți negri, bă. Trebuie glanți negri, pentru că, cum să zic eu, că vreau să fac pentru ăsta și pentru ăsta, dar arma asta e cam de căcat. Aoleu, eu cred că deja a luptat cineva aici. Deja a luptat cineva, bă. Mașină! Unde? Ai văzut-o? Ia, să uite, cască, n-am. Bun, am luat-o. Aici sunt numai chestii bune. Ia, și benzină. That's alright. Hai să plecăm cu mașina. De L-am noi. notat. Păi, nu ai benzină.
În gură. Cine a tras? Bă, uite-l! În canal boala! Fugi, coaie, fugi! Stai jos! Îl văd, coaie, acolo sus! Acum mă nimerește! Uite cu câtă viață m-a lăsat, dar tu te dracu scop! Gata, fugi, Lucian! Fugi! Fugi de construie Luci. Că mi-e frică să nu te omoară. Bine, fugi! Bine, ca și tu, un pic de Bine, hai viață. să ne întoarcem, că mergem altundeva. Doamne ajută să nu ne omoară ăla, că ne întoarcem. Hai la școală! Unde școală? E acolo. Ce fain e FPP să conduci, frate. Că nu ai benzină și... Nu. Lasă că găsesc. I-a lutat cineva aici? La școală? Da, e lutat. No, hai să ne întoarcem, să ne plimbăm pe aici. Dacă nu mai e niciun om, plimbă-te. Da. Da, ieșești. Eu? N-am hack. Nu. Da. O să-l calc, că e bot. L-ai culcat? Și un gând. Dacă dai... Gucci. Am văzut un benzină acolo jos. De design, dacă vreau un taină. Aoleu. Du-te și ia benzină. Că nu e. Păi am văzut eu acolo jos. Unde? Ai uitat-o, a luat ăla. A, da, o dracu, benzină, că găsesc eu. Vedeam una acolo Ne plimbăm doar așa. pe casă. Am văzut una pe casă. Vedeam benzina aia. Tu nu ai ascultat. Dar tu nu mai ai ascultat că era o benzină la școală. La pistară. Ce acolo flare gun? Hai să mergem să vedem. Cu e flare gun. Vezi cum mașina aia foarte urâtă. Că nu mă cunecu. Benzina. Știam de să nu mai e mașina. Nu mai merg la el, că după aia mă moară, sigur. Au, ce mă doare. Nu mai stau în genunchi. Mă doare deja. Ne plimbăm așa pe stradă până vine zona. Trebuie să căutăm benzină. Hai băi, să găsim ce face. I-am băgat acolo. I'm alright there. Dacă ești tu, trebuie să lupți. Dacă nu, nu ești. Dar nu găsesc, bă, băieții, nu găsesc aici și o benzină. Nu mai este?
Am văzut eu. Nu e aici. Stați că găsesc eu. Am văzut eu. Nu taci, că n-ai văzut. Nu da. Că vezi tu pe dracu. Era în casa aia. Benzină. Benzină multă. Era un benzină acolo. Și altul nu mai era tot. Taci, că nu era oi. Da. Am văzut, dar Uite, am multe chestii în benzină. Uite, benzină, am găsit în sfârșit, bă. și eu am văzut încă o benzină. Dar tu nu ai luat-o. Vă dau cu dracu, că am găsit, nu vezi. Unde e benzina? Aici. Unde? N-am luat-o. Nu, bă, da, am luat-o. Haide să urcăm în mașină și să băgăm benzină. Hai. Găzgăiem. Uite și îs. Suntem încă în zonă, e bine. De ce? Bine, în sfârșit am găsit și noi de asta. Benzină. Da. Că dacă nu Uite aici avem... nou, hai să-l călcăm. E cărcat? Nu. Ce dracu, unde era? Aolă, uite unde era, am mâncat la boala. Ia. Avea apă. Nu, doar că e pro. Și mașina aia nu e. L-a vărât ăsta. E în echipa ta? Nu. Am murdot. Azi o să fac live, bă, cu PUBG, numai cu PUBG, nu o să mă joc sau Brusta sau chestiile astea. O să joc Da, și la PUBG. doi, da. Ăla, nu. Astea? Da, aveți la misiune, da. Nu știu ce e. Ăla e de copilat. Da. Eu nu mai, acum eu nu mai mă joc. Eu sunt acum un copil mare ca Lucian. Deci, baba, Da, bă, ia, ce trebuie să fac aici? Lucian! Aoleu, aici Saltă, trebuie să mamă, că nu jucăm. mai facem asta. Haideți să jucăm La drumul. nu, la două. Jucăm la Așa. ăsta, War. Dar, Haide. stai un pic. Hai să trecem la acest video 10 milioane Stai de un pic, like. un picuț. Cine a luat ăsta? Era de la ăsta. Și mă doare mâinile. O să Gata, nu mai mă doare. Ok. E, dale. Pe mine nu. Cioa. Uite un avion. De ce Pe mine tot să dar uitați pe navă? Uite-și din gură că tu ești un iebeluș cu un vis. What the fuck, cum ar fi? Oh, m-am băgat aici, wow. Ăștia sunt prietenii tăi? Da. Veniți aici. Sunt nabii ăia. Prietenii tăi. Ba nu, sunt buni. Ăia lăi, ziceam. De ce armene dă? Oh, automatic. Deja m-am luat tot apoi paștele lui, că deja a venit 10 milioane. Că tu nu ai omorât. Și handicapat e copilul ăsta, uite unde se duce. Da, nu. Da, în loc să vină cu mine să mă ajută, el de prost pleacă. Ia să vedem ce armă ne dă acum, M4, e bine. Să vezi acum ce le fac. Voi nu știți cu cine jucați voi aici? Să-l bat eu la că ăla te-am omorât. Ăsta e unde e ăla, că-l toc. Fii atent. Stai așa să găsesc un om aici, că eu mor. Că de unde trage coaie? De pula mea.
De acolo de jos. Nu de jos. De pe ăștia credeam. Oh, fuck. Stăm așa. Uite, ai văzut? Uite! Nabu. Ăla e mic. E mic și nab. Da. Ai grijă să nu cazi. Da. Las, că nu cad. Doamne ajută să nu vină cineva când îl rotez pe ăsta. Bine. Gata, să ne dăm echipul ăsta. Mai ai niște vieți? Hai să jucăm și fete. Păi stai, că ești un Oh meci. my god! Hai sus, să urcăm. Sus. De tot. Uite-l! Băga mi-aș. De ce tă? M-a omorât, să-mi bag picior. Acum să-mi dau viață, că nu mi-e ce. Și nu l-am văzut pe ăsta în spatele meu. Bă, dar ăsta 4 este foarte înalt. Mă jur pe viața mea că e înalt rău. Și ți-a luat și ama. Taci. Cred că mi-a dat scar, nu? Uh-huh. Da, mi-a dat scar el. Nu. Bă, da. Aoleu, l-a omorât și pe unul. Hai la el să-l ajutăm repede. Sau nu? Că el s-a dus la drop și nu vreau să mor și eu. Unde ești? De acolo jos. De acolo. Da, nu mă duc. Doamne, uite cum nu moare! M-a omorât ăsta cu AK-ul lui. Că nu. Ăsta are 0 kill-uri, că e nab. Că nu ți-a dat și Ăsta are 3. Că nu ți-a dat și ție un pic de viață. E nab. Nu ți-a dat. Na, uite nabul. Ce prost e 4. Echipa aia e noapte. Că nu știu și uite, eu viața. Doamne, să moară 4. Uh-huh. Că nu-mi dă viață. Că nici eu nu ți dau. Uh-huh. Să e mult. Te rog, te uiți pe alea. N-am putut. Tarararara. Nu, și ce? Uite, l-am văzut. Dacă îl omoară. L-am văzut pe ăla. Dacă îl omoară cineva, nu-i vina mea. E logic că nu e vina noastră. Stai pe casa aia. Și asta vreau să și fac. Acum, stai! Am sărit. Pe aia doi, corridor. Să sărim aici, repede, repede. Good. Dacă vine... Stai jos, stai jos. Chiar boala, cum vii tu pe mine? Nu ți-a dat și el viață, abia te-a omorât. Doamne, ce n-a sunt copiii ăștia, ui. Lasă că nici nu o să le dau. Da, și nu le dau niciodată.
Și nici boala n-am. Dar știți eu. Deci n-am. Da. Adică ies. Că nu mai îmi place aici. Că e adică că eu iau când nu să știu. Lasă că aici iară să mă dau cu o echipă bună să dea viață. Că și eu le dau. Dacă mai stătea până la 38, în ce? Cine echiparea? Să nu dau. Dacă stătea măcar până la 37, 38 de Gata, hai. Hai, dar Am n-am. băgat, nu? Nu mai fac așa, mă. Ce ai? Ia, acum în query. Nu-mi place query. Hai să ieșim. Să intrăm, mă. Ia. Nu mai vrei? Eu nu mai vreau să mă dea query. Eu zic că de 58 de la 18 e suficient. Ia să vedem. Acum, pe ce mapă, adică, unde o să sărim? Sper în Milta Power, că e foarte tare. Și, Runis, e așa și așa. Da, hai să cam așa. E bun și Runis. Nu te răbută. E nu, bă. Stau așa în PPP, că e fain. Bă, jucăm doar cu car, că mie când joc la Runis, jucăm cu car. Ia să vedem. De ce te-ai băgat în avion? Nu, cu M4, yes! Nu e. Să De vedem ce aici. faci cu M4? E bun, bă, mai taci, că tu nu știi. Nimic. Am scris două la napă. Nu, bă, tare. Am scris deja scuze. Uite. Uite ce de să bă. Nu, de să mă omorât, nu ca ea ăla. Help! Help! Ajutor, bă! Să vină cineva să-mi dea viață, vă rog, vă rog! Vă implor, vă rog, vă rog! Ce scrie aici? Nimic, nu știu. Te rog, unde e viață? Vreau să viață, sărac. Că ți-e bun, prietenul Da. tău. Așa. Poate mulțumim. 20 minute las. Nu, frate, nu. Haide să mergem să căutăm oamenii. Curierul. Da. Da vine zona pe voi. Ba nu, bă. Eu merg după el, pentru că ei e pro. Unde merge? Ok, hai să căutăm oameni. Aia unde dracu s-a dus? Eu Pe la mă ei. că e vina lor. Nu știu la și ei lor. Dar nu mai apăsa! Dacă mai apeși odată, că îmi consum gloanțele. Și ce? Nu văd. Uite. Vine unul cu mine? Dacă nu. Da, vine. Bă, nu știu. Da, mai taci. E că echipa bună sau e echipa? Ia. Taci! Da, așa, odată. Băgat pe el joc. Că mor.
vorbește cu tatăl la telefon și zice, dă-mi cu mama bună, dă-mi cu mama bună. Dar vei dat toții pe băieți, nu? Nu mai zice, de ce nu vrei să vorbești cu mine? Că nu vreau. Și zice, moș, tati, moș. Ioana întreabă, bă, Găduț, pe cine iubești mai mult, pe mama sau pe tata? Bă, cine zice pe mama? Asta. Să găsim oameni repede. Eu numai ăștia omorât. Îmi place îmi plăcea curvul. Eu ies că numai ăștia omorât și eu n-am omorât. Și oricum mapa asta nu-mi place. Nici nu e. Hai din nou să vedem că poate ne dă. O echipă bună. O echipă bună. Mai multe echipe bune. Și nu cu echipe bune. Cosmina, hai la noi să te cați. Haide băieți, deja am făcut 46 de minute. Oh my god, o să facem live, vă zic eu, live azi. E 10. Și o să vină Eli. Să nu te să nu te duci cu avionul. Da, lasă-mă. Nu te duci. Ba da. Sale la echipa ea în base. Tu ai parașută faină. De ce nu te-ai jucat pe ea? Taci. Ce doamne, puțin ăsta repede. N-am nevoie de ajutor, că eu mor și singur. Uite. Dacă mor, nu e vina mea. Da, că sunt pro. Hai că sunt pro și eu. Dar nu trebuie. Băi, nu-l vezi, bă, prostule, în spate. Mami, da unde mi-e pantalonii? Mami, unde mi-e pantalonii? Că el i-a pus acolo. Poate fiu de studă o gură. Ia da, dacă îmi trebuie și mie un telefon. Dacă amuci. De-abia m-am băgat bine frumos. Ce acum am. Dar du-te dracu, cum pune?
Mirocesc. Care-i strănută? Care-i strănută anul ăsta? Alexa. Eu, bă! Care-i strănută anul ăsta? Eu! N-aude cu cine vorbești. Eu! Ei că dă dracu în casa ta, că bă, ăsta transpirații de iapă. Dacă te protejezi, să știi că piciorul mută ceva. Da, nu? Te protejezi? Pisică. Dai un șervețel, te rog. Alexia! Ce bolă are telefonul ăsta. Da? Zi, mă, măcar să știu câte mămălii de fapt. Gata. Hai să ne jucăm și Brawl Stars. Gata, mi-am revenit. Gata, mami. Nu mai încot emoții. Mami, nu mai încot emoții. Oh my god, gosh. Da, ăsta are hit, băieți, eu vă jur. Că uite, are pe cold power 10 și pe roză și la și pe crown legendare. What the hell, bro? Uite, l-ar și pe G. Și mai mult joacă cu cold, what the fuck? Și a fost acum online, acum o lună, what the fuck? What the fuck? Și asta câte trofee are? Bine, 400, nu e chiar așa de bine, Da, conexionul ur.
Bă, da, hai. Păi, serios, și ăsta are 600 de trofei. Uite-l cu ăsta, mă, jucăm PUBG. Nu, PUBG Mobile. Nu, o să... Cam acesta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, dați like. Eu am fost Lucian. V-am pupat.